Hainele noi ale împăratului, de Hans Christian Andersen. A fost odată un împărat, căruia îi plăceau așa de mult hainele noi, încât el își cheltuia averea numai pe îmbrăcăminte. Când mergea la o paradă sau când se ducea la teatru ori la plimbare, nu avea alt gând decât să-și arate hainele noi. În fiecare ceas al zilei își schimba hainele și, cum se zice de un rege, el la sfat. Astfel se spunea despre el, împăratul e la dulapul cu haine. În cetate era mare veselie. Treceau pe acolo tot felul de străini. Într-o zi, iată că veniră doi pungași care se dădură drept mari meșteri țesători și spuseră că ei știau a țese cea mai minunată stofă din lume. Nu numai culorile și desenele erau nemaipomenit de frumoase, dar hainele făcute din această stofă aveau o însușire ciudată. Se făceau nevăzute pentru orice om care nu-și îndeplinea bine slujba sau care era mărginit la minte. Astea-s haine strașnice, se gândi împăratul. Cu ele am să pot cunoaște destoinicia oamenilor mei. Am să pot deosebi pe cei deștepți dintre proști. Da, îmi trebuie numai decât această stofă. Și dădu îndată o mare sumă de bani celor doi pungași ca ei să-și înceapă lucrarea cât mai repede. Ei întinseră două războaie și se făceau că lucrează de zor, cu toate că nu era nimic pe țevile lor. Mereu cereau să li se dea mătase subțire și fier de aur, dar ei le puneau deoparte în sacul lor și lucrau până la miezul nopții pe războaiele goale. Trebuie să știu acum unde au ajuns ei cu țesutul stofei, își zise împăratul. Și îi se umplea inima de grijă, gândindu-se că cei proști și nedestoinici pentru slujba lor nu vor putea să vadă stofa. Nu doar că se îndoia de dânsul, dar totuși chibzuie că ar fi bine să trimită întâi pe altcineva care să vadă lucrul înaintea lui. Toți locuitorii din cetate știau de însușirea minunată a stofei și fiecare ardea acum de nerăbdare să afle cât de prost și netrebnic e vecinul lui. O să trimit pe cel mai vechi și mai bun ministru al meu, se gândi împăratul, să vadă ce au lucrat țesătorii. El poate mai bine ca oricine să judece lucrul. El se deosebește dintre toți și prin deșteptăciunea și prin vrednicia lui. Cinstitul și bătrânul ministru merse în sala unde lucrau cei doi pungași la războaiele lor goale. Dumnezeule, se gândi el deschizând ochii mari, eu nu văd nimic, dar nu zise niciun cuvânt. Cei doi țesători îl poftiră să vină să se uite mai de aproape și îl întrebă cum îi se par culorile și desenul și în același timp îi arătară războaiele lor. Bătrânul ministru își aținti ochii, dar nu vedea nimic, prin faptul că nici nu era nimic. Doamne, se gândi el, sunt eu într-adevăr așa de mărcinit? Nu trebuie ca cineva să bănuiască una ca asta. Dar eu sunt oare așa de nevrednic? Nici nu îndrăznesc să spun că stofa e nevăzută pentru mine. Ei bine, cum vi se pare? Întrebă unul din cei doi țesători. E frumoasă, nici nu se poate o stofă mai frumoasă, răspunse bătrânul ministru, punându-și ochelarii. Ce desen și ce culori! Da, pot spune împăratului că sunt foarte mulțumit. Asta ne bucură grozav, ziseră amândoi țesătorii, și ei începură a arăta desene și culori închipuite, dându-le fel de fel de nume. Bătrânul ministru îi ascultă cu cea mai mare luare aminte ca să poată spune împăratului toate deslușirile lor. Cei doi șarlatani cereau mereu bani, mătase și fir de aur. Le trebuia foarte mult pentru stofa asta. Bineînțeles că ei puneau toate astea deoparte. Războaiele lor rămâneau tot goale și ei lucrau de zor. Câtva timp după asta, împăratul trimise un alt slujitor credincios să vadă stofa și dacă țesătorii mai au mult până să o isprăvească. Acestuia îi se întâmpla același lucru ca și ministrului. Se uită și iar se uită, dar nu văzu nimic.
Nu-i așa că-i minunată stofa asta?" îl întrebară cei doi șarlatani, arătându-i frumosul desen și culorile strălucite care nu se vedeau deloc. Cu toate astea prost nu sunt, se gândi omul. Pe semne că nu sunt vretnic de locul meu? Asta e cam ciudat. Să iau bine seama, să nu mi-l pierd. Apoi lăudă și el stofa și își arătă admirația pentru alegerea culorilor și mai ales a desenului. E de o frumusețe neînchipuită, spuse el împăratului. Și tot orașul nu mai vorbea decât de stofa cea minunată. În sfârșit, vrut și împăratul să o vadă, cât era încă pe război. Însoțit de o mulțime de oameni aleși, printre care erau și cei doi credincioși ai lui care văzuseră stofa, se duse în sala unde cei doi pungași țeseau mereu, dar fără fir de aur, nici de mătase. Nu-i așa că-i de toată frumusețea?" ziseră cei doi credincioși. Desenul și culorile sunt demne de măria ta." Și ei arătară cu degetul războaiele goale, ca și cum ceilalți ar fi văzut ceva. Ce-i asta?" se gândi împăratul. Eu nu văd nimic, asta e îngrozitor. Sunt eu oare un prost, ori sunt nevrednic de a împărăți? Niciodată nu mi-aș fi putut închipui că tocmai mie să mi se întâmple o asemenea nenorocire." Apoi deodată strigă: E de toată frumusețea, vă mărturisesc de plina mea mulțumire." Clătină din cap cu un aer satisfăcut și privi spre războaie fără a îndrăzni să spună adevărul. Toți curtenii se uitară unii după alții și iar se mai uitară, fără însă a vedea nimic, și ziseră și ei ca împăratul: Într-adevăr, e de toată frumusețea." Ei îl sfătuiră chiar să îmbrace hainele din stofa asta la cea dintâi mare paradă. E neînchipuit de frumos, e fermecător, e admirabil!" Strigau toate gurile și mulțumirea era pe fețele tuturor. Cei doi șarlatani fură decorați și primiră rangul de mari țesători ai curții. Toată noaptea, în ajunul marii parăzi, ei vegheară și lucrară la lumina a 16 lumânări. Lumea toată văzut ce osteneală își dăteau să gătească hainele noi ale împăratului. În sfârșit, se făcură că scot stofa din război, tăiară în aer cu niște foarfece mari, cusură cu un ac fără fir, apoi spuseră că haina-i gata. Împăratul, urmat de aghiotanții lui, se duse să o vadă și pungașii, ridicând un braț în aer ca și cum ar fi ținut ceva, ziseră: Iată pantalonii, iată haina, iată și mantia. Totul e ușor ca pânza de păianjen, nicio grijă să n-aveți că o să vă fie vreodată grea o asemenea haină. Asta e și cea mai minunată însușire a acestei stofe." Negreșit?" răspunseră aghiotanții. Dar ei nu vedeau nimic, pentru că nici nu era nimic. Dacă măria ta binevoiește să se dezbrace, noi vom încerca hainele în fața oglinzii celei mari." Împăratul se dezbrăcă și pungașii se făcură că îi dau hainele una după alta. Îl învârtiră ca și cum l-ar fi îmbrăcat, iar el se răsuci în fața oglinzii. Doamne, ce bine-i vine, parcă-i turnat-o! Ce croială frumoasă!" strigară curtenii. Ce desen, ce culori, ce haină neprețuită! Marele maestru de ceremonii intră. Vă așteaptă la ușă baldachinul sub care măria voastră va merge la paradă, zise el. Bine, sunt gata, răspunse împăratul. Cred că nu sunt rău îmbrăcat. Și se mai întoarse încă o dată în fața oglinzii ca să-și privească bine înfățișarea lui măreață. Curtenii, care trebuiau să-i ducă din urmă trena, se făcură că ridică ceva de jos. Apoi ținură mâinile în sus, nevoind a lăsa să se bage de seamă că ei nu văd nimic. Pe când împăratul mergea mândru sub baldachinul măreț, toți oamenii, în ulițe și pe la ferestre, strigau: Ce mai haină strălucită, ce frumoasă trenă are și ce croială minunată! Fiecare se ferea ca nu cumva să se bage de seamă că el nu vede nimic. S-ar fi dat de gol numai decât că-i prost și că-i nevrednic de slujba lui.
Niciodată hainele împăratului nu stârniseră o mai mare admirație. "Dar eu văd că n-are haine deloc!" zise un copil mic. "Doamne, ascultă glasul nevinovăției!" șopti tatălui și îndată rosti și mulțimea cuvintele copilului. "Este un copilaș care spune că împăratul n-are haine deloc!" "N-are haine deloc!" strigă în sfârșit norodul. Împăratul fu grozav de jignit, căci se păru că avea dreptate. Așa era. Totuși se socoti în gând și își luă hotărârea. Orice-o fi, trebuie să o duc de acum până la sfârșit. Și își ridică apoi cu mai multă mândrie capul și curtenii țineau înainte cu respect trena care nu era.